ziua! Bine v-am regăsit la Ta Poveste! Numele meu este Mirabela Moldovan și împreună vom asculta o altă poveste de viață în care curajul, iubirea, speranța și credința sunt biruitoare. Astăzi voi avea o invitată care ne va povesti ce înseamnă curajul de a înfrunta viața, de a o lua de la început ori de câte ori este nevoie, fără a renunța și unde iubirea vindecă toate rănile vieții. Bună ziua și bine ai venit la Ta Poveste, dragă mea, Lavinia Costescu! Bună ziua! Știu că ai avut o viață cu multe greutăți, că nu ți-a fost tocmai ușor, încă de pe vremea când erai copil mic, și aș vrea să ne duci înapoi în copilăria ta și să ne spui ce s-a întâmplat acolo. Da, am fost crescută împreună cu sora mea de către bunicii materni de pe la 5 ani până la 8-9 ani. După aia bunicii s-au îmbolnăvit și bunica mea, având o fată mai mică cu 2 ani decât mine, a început să le fie tot mai greu cu 3 copii mici. S-au îmbolnăvit și atunci eu și sora mea am fost adoptate. Și până la ce vârstă ați fost crescuți de bunici? 9 ani. Până la 9 ani. 9 ani. Okay. Eu aveam 9 ani, sora mea 8 ani. Și cum ai ajuns să fii înfiată? Printr-o prietenă de familie, știa situația bunicilor noștri și au venit cu ideea. Era o familie care înfiase până atunci și alți copii, și mai erau 2 locuri. Ok, pentru tine și sora ta. Da, okay. Și așa am ajuns. Și de cine ai fost înfiată? În România e Fundația Căminul Felix. Nu e orfelinat, sunt familii care își dedică viața și tot. Și dedică copiilor orfani sau diferite cazuri. Părinții decedați, abandonați la naștere sau în casele de copii prin România și una din familiile de acolo ne-a luat pe mine și pe sora mea. Ok. Dar tu ai mamă, adică da, părinții tăi sunt în viață, adică au trăit pe vremea când ați fost înfiate? Da, amândoi. Tatăl meu a decedat în 2014. Cu mama mea biologică țin și acum legătura. Nu pot să zic că e ceva foarte aproape, că se simte. Nu am nimic cu ea, nu o judec, dar țin legătura cu ea. Vreau să înțelegem, ai fost crescută de bunici pentru că ați avut o situație financiară nu tocmai favorabilă ca să crești un copil și atunci ei v-au dat în creșterea bunicilor? Nu neapărat a fost partea financiară o problemă. Din păcate, părinții mei s-au despărțit când aveam 5 ani. Okay. Maică mi-au rămas cu noi și problemele prin care ea au trecut, anturajele, pot să spun, o adus-o să piardă tot. Și atunci ați ajuns la bunici? Da, și atunci am ajuns la bunici. Bunicii din partea mamei? Da. Din partea mamei. Da. Okay. Eram cumva trimisă dintr-o parte în alta, când la bunicii tatălui, când la bunicii mamei, dar asta s-a întâmplat după ce au cam pierdut tot. Ok. Să revenim la părinții adoptivi. Vreau să-mi spui cum a fost acolo, când ați ajuns acolo, cum s-a comportat cu voi, cum v-au primit, cum a fost totul pentru voi, un nou început. Da, pot să zic că pentru mine a fost un pic mai greu, că eram foarte atașată de bunica mea, din partea mamei, și a fost așa ruptura dintr-o dată. Cred că au evitat să ne spună dinainte
că ok, în data de o să plecați, că nu vroiau, cine știe să cine. evite durerea. Da. Și atunci pot să zic că a fost structura prea dintr-o dată pentru mine și durerea. Dar atunci, pe moment, nu am înțeles că ok, o să pot să vizitez bunica, să ținem legătura, știi? Deci, ei vor dat și bunicii în adopție că practic le era greu, era Da. deja în vârstă, Da. nu mai puteau să aibă atâta atenție asupra voastră și să Da, aibă amândoi grijă atât de lucrau. mult. Cu doi copii oricum e greu. Da, Și de asta ați ajuns să fiți adoptați de familia respectivă. da. Și a fost cum trebuie să Cum fie în trebuie orice familie. Până la ce ați fost crescute amândouă de părinți adoptivi? Păi, cum ți-am spus, ne-au luat când eu aveam 9 ani și a lor suntem și în ziua de astăzi. Ce frumos. Copiii mei știu că bunicii lor sunt părinții care m-au crescut, pentru că, până la urmă, nu în fiecare caz părintele ăla care îți dă viața și părintele ăla care te crește și îți poartă de grijă. Exact, și îți dă o educație și te ajută să crești, nu neapărat că, îți pun eu mâncare pe masă sau... Exact. Dar, cum ți-am zis, copiii mei, fie bunicii, sunt părinții care ne-au crescut, țin legătura cu ei și până în ziua de astăzi. Deci eu am plecat la 18 ani, m-am căsătorit și am fost prima care am plecat. Și înțeleg că părinții tăi adoptivi aveau și copii proprii, da? Da, aveau 2 copii al lor și încă 10 din diferite familii. Wow. Și pe toți v-au crescut la fel, fără n-ai simțit vreun dezavantaj că nu ai fost copilul lor propriu, deci v-au tratat pe toți la fel, cu aceeași dragoste, cu aceeași iubire, cu aceeași dăruire? Da, e normal când te legi la așa ceva să știi adică cu asta vii, înțelegi? Și foarte important, pentru că dacă nu dai suficientă iubire, poți să rănești un copil. Trebuie cumva să-i iubești pe toți la fel dacă vrei să faci așa ceva. Pentru că da, vezi că acolo aș putea să zic că poate noi am fost mult mai favorizați decât copiii lor, pentru că noi veneam din anturaje și anturaje unde fiecare copil avea o nevoie. Părinții noștri trebuia să umple nevoile alea ca să nu fie altele, știi? Dar nu s-o simțit niciodată diferență că noi nu suntem parte din familia lor. Ce frumos! Și au reușit să vă ducă pe culmile, să vă facă oameni mari și să fiți bine, și chiar dacă nu ați fost propriilor copii. Da, îți dai seama că ca și adolescenți am avut și noi, nu a fost ușor. Eu am copii adolescenți și știu că nu e ușor și e multă muncă și ei au reușit. Suntem toți care sunt mai de vârsta mea căsătoriți, cu copii, suntem bine. Suntem bine. Foarte frumos. Să revenim, mi-ai spus că ai fost prima care te-ai căsătorit și la 18 ani. Da. Spune-mi cum ai reușit la o vârstă așa de fragedă? Da, eu eram copilul încăpățânat în casă, oaia neagră. Ok. Da, eram în cor și am ajuns în America. La ce vârstă? În 2014 eu am venit prima dată în America și după aia a doua oară în 2016. Și atunci l-ai întâlnit și pe soțul tău? Noi ne cunoșteam după internet.
Ne-am Ok. întâlnit pe internet între 2014 și 2016, am Ok. ținut legătura și Ce era atunci pe vremea aia? Mircu, Mircu, da. da, și am ținut legătura, eu eram mai băiețoasă, nu am crezut niciodată că o să fiu Ok. prima care plec și mă căsătoresc. Și da, în 2016, când am ajuns a doua oară în America, m-am întâlnit și cu soțul meu, prima dată Ok. față în față. Ok. Deci, prima dată ai ajuns în America la ce ani? La câți ani? Aveam 13 13 ani. Și cum ai ajuns? cu Cu corul, corul? Ok, ați da, venit. Și cât ai stat? Cât ai o stat? O lună. lună, ok. Noi aveam turnee, Mhm. o lună de zile eram în biserici cu programul și da, nu... Și cum ți-a părut America atunci? Da, interesantă. Nu a fost ceva să îmi fure inima și să vreau neapărat să trăiesc aici. Oh, serios? Ok. Da. Pentru că știu că toată lumea visa America și visează America. Da, toată lumea atunci era visul De american. asta, de asta Da, te-am întrebat cum ți s-a părut America atunci. eram copii, îți Poate dai erai... seama, na, parcuri de distracții, nu aveam așa ceva în România și Mhm. da, nu a fost ceva ce să pun acolo pe lista mea că vreau să ajung eu în America. Oh, wow! Pentru că mulți își doresc și mulți ar vrea și mulți, dar Da. revenim la soțul tău. Mi-a spus că v-ați întâlnit online prima dată, după aia v-ați văzut și în America și tu ai venit înapoi în România. Da, El a rămas în America? da, el era aici cu familia, dacă Mhm. nu greșesc, toată familia lor s-a stabilit în America în 96. Oh, wow, ok. So, noi în 2016, eu am venit, plecasem în România, 3 luni după ce am ajuns eu înapoi în România, soțul meu mi-a Mhm. făcut o surpriză și a venit și el. A venit și el. Oh, ce frumos. Ok. Și ce s-a întâmplat când a venit înapoi? Păi ce să se întâmple? M-a cerut de soție, Wow! a fost A fost foarte așa, hotărât. da, foarte hotărât. Ok. Făcusem, vorbeam noi așa, dar nu am crezut că chiar o să se întâmple așa repede. Aveam alte planuri să-mi termin școala și mă vedeam tare Ok. departe, dar s-au schimbat planurile. Și la ce vârstă a fost când te-a cerut în Eu aveam soție? 17 ani Ok. și Și la 18 te-ai căsătorit? da, următorul an au trecut sărbătorile de iarnă, el s-a întors în America, am rămas să-mi continui școala, că nu Ok. puteam trebuia să închei anul. Ok. Am terminat școala, am lăsat școala și ne-am căsătorit. Deci, v-ați căsătorit în România? Da, Sau în România. Ok. Sau ați avut nuntă, v-ați căsătorit? Da, ne-am Și... căsătorit, după aia am aflat că sunt însărcinată cu prima fetiță. Ok. Și ați rămas în România Da. sau? Ok, în România. Da. Ok. După aia Cornel o trebuie să vină înapoi în America. Mhm. Au fost câteva luni grele, primele luni de sarcină am fost singură cu familia, dar oarecum aveam așa o reținere că eu plecasem, el a venit în America și eu am decis că plec în Grecia. Dar de ce n-ai plecat în America cu el? Nu aveam actele. Oh, ok. Eu aveam viză de turist și expirase și am aplicat, dar el nu a putut să dovedească că mă poate întreține. Și el avea 21 de ani, trebuia să dovedească că el mă poate întreține pe mine dacă am încercat cu sponsor, nu s-a putut. Cred că procesul era mai ușor dacă el rămânea în America, dar după ce ne-am căsătorit, noi am decis că nu îi o idee să stăm separați. Și atunci el a renunțat și a rămas în România. Ok. Și mi-ai zis ceva de Grecia. So, el a plecat în America, tu ai rămas în România
Și apoi tu ai plecat singură în Grecia? Nu, el a luat un avion spre America, eu spre Grecia. El Oh, avea o deci soră, ok, da, așa. el avea o soră care locuia în Grecia și prin ea am ajuns. N-am vrut să vin singură, Ok. să plec la mei singură, numai ce aflasem că-s însărcinată. Era mentalitatea că, na, ce o să zică vecinii, numai ce s-o căsătorit, ea gravidă și e singură. Da. Și Ok. atunci am stat 3 luni, am stat în Grecia. Și ce ai făcut acolo? Am avut grijă de 2 copii. Oh, Am lucrat ok. ca babysitter. Mhm. 3 luni, live-in. Ok. Și da, după aia, înainte de Crăciun, Mhm. am decis că trebuie să mă întorc. Trebuia să văd un medic, să fiu sigură că sarcina decurge normal și Normal. tot ok. Deci soțul tău era în America, tu în Grecia și te-ai decis să te întorci înapoi în România pentru că erai gravidă și trebuia să vezi un doctor. Te-ai întors înapoi în România și ce s-a întâmplat acolo? Da, eu trebuie să mă întorc că da, era început de sarcină, nu mă simțeam ok, era tot nou pentru mine, eram un copil. Și asigurare nu aveam. O trebuie să văd un doctor, să văd că totul decurge normal. Am ajuns în România și o venit și Cornel după aia. Am venit la cât timp? O lună după La o ce eu am lună ajuns după în ce? România, s-a Ok. întors și el. Și a venit în România și ați rămas în România? Da, am rămas cu familia mea. Ei cumva au fost acolo cu noi, că na, nu e ușor. Un copil de 21 de ani, Da, cu da, toate da. că e considerat adult, dar eram 2 copii, Erați doi 21 copii. și 18. Ori fost acolo de la început cu noi, părinții mei, am stat cu ei o perioadă, după aia ne-au închiriat un apartament în oraș, că nu, au zis, ai mei au spus că mai sănătos e să stați în locul vostru. Soțul meu a lucrat în România un pic, era problema că nu prea vorbea românește și a fost tot mai greu după aia. Între timp a apărut o posibilitate să meargă în Londra. Ok. Și ați plecat acolo? El a plecat înainte cu o lună ca eu să nasc și eu am plecat o lună după ce am născut. Deci ai născut copilul în România Da. și după aia ai plecat și tu în Anglia Da. împreună cu copilul. Da. Ok. Soțul tău era deja acolo. Da, el era deja acolo, lucrase, a închiriat Și un apartament și... cum a fost Anglia? Interesantă, interesantă. Cum să zic, am început cu o lingură și cu o farfurie și cu un copil, 2 copii cu un copil. Nu a fost ușor, dar așa a fost să fie. Wow. Și cât timp a stat în Anglia? Am stat 6 ani în Londra, 6 ani și după 6 ani cu multe, dar în toți ăștia 6 ani l-am simțit pe Dumnezeu foarte aproape și numai cu el am reușit. Da. Și în Anglia ați mai avut și alți copii? Știu. Da, am mai avut 2 copii, i-am născut acolo și da, a apărut posibilitatea să venim în America. Nu am vrut la început, nu știu, nu a fost dorința asta. Cu toate că la început auzisem mulți, ori spus că păi da, s-o căsătorit cu el că vrea America. Dar nu a fost, că dacă chiar îmi doream, puteam să... Tu ai avut șansa și posibilitatea și ai fost chiar în America. Am fost înainte, nu a fost ceva ce să îmi doresc eu 100% să ajung și oarecum, pe lângă faptul că îi era greu soțului meu să se adapteze în România cu muncă, cu tot,
Și ăsta a fost un motiv că am ales Anglia. Anglia. Uh, și așa a fost să fie, că au venit toate jobul și na, restul. Și în ce an ați primit oferta să veniți în America? Păi în 2014, pe la începutul anului, am primit un telefon și s-a făcut oferta soțului meu că să vină în Hawaii la lucru și eu îi spuneam închide telefonul că cineva face mișto și el nu, că cunosc persoana. Deci tu ai crezut că e o glumă Da. și soțul tău a zis nu, stai că e ceva serios pentru că... Da, când am auzit eu Hawaii, îți dai seama, cine are chef de făcut glume? Exact. Și am spus să închidă telefonul. Persoana sunase din nou și soțul meu cunoștea persoana prin care o ajuns aici, din Seattle. Dar eu eram mai, nu cred, știi? Poate dacă îți spunea că din alt stat, poate credeai, dar când ai auzit de Hawaii te gândeai că e o glumă, nu? Da, Chiar în Hawaii. Da. Și atunci am zis, știi ceva, dacă e voia lui Dumnezeu, o să mergem. Și asta a fost la începutul anului și undeva prin mai am zis, ok, hai că mă duc la interviu pentru viză. Deja noi am făcut copiilor actele, deci toți copiii mei erau cetățeni americani și soțul. Eu nu eram. Și am zis, ok, hai că dacă e voia lui Dumnezeu, ne dă viză, îmi dă viză. Și vreau să spun că am intrat cu o grămadă de hârtii. Deci în ăștia 6 ani am avut o tentativă după vreo 3 ani. Am mers la ambasadă și nici nu s-a uitat ea la mine. Nu mi-au dat viză. Și atunci a mai trecut ceva timp, a venit oferta și am zis că hai să văd, dacă e voia lui Dumnezeu, plecăm. Am mers la ambasadă, am intrat acolo, nici nu m-a întrebat nimeni nimic, numai mi-a luat pașaportul și o să vin în 3 zile după el. Mi-au pus viză pe 10 ani. Ce frumos! Da, și atunci am zis că ok, Dumnezeu ne vrea acolo și am zis hai să încercăm. Ok. Și ați venit aici, ai venit împreună cu soțul tău sau cum? Da, noi am venit din Londra la o mătușă și un unchi de-a meu în Ohio. Care erau deja aici? Ei erau aici de foarte mulți ani. Ne-am întâlnit pe internet, verișoara mea îmi scrisese, haideți când vreți. Zic, toată lumea ne cheamă în America, știi? Până acum nu m-a găsit nimeni. Și da, am zis ok, hai că venim. Și atunci am ajuns acolo, am stat, soțul meu a stat 2 săptămâni cu noi și după aia el a venit în Hawaii la lucru. Și după încă 2 săptămâni am venit și eu cu copiii. Și cum ți s-a părut Hawaii? Păi, interesant. Interesant. Și frumos, trebuie să recunoaștem că e frumos. Da, e frumos, de rai. Dar prima dată, eu nici când am avut biletul, eu nu credeam. Am zis că, ok, țin minte că primul bilet care eu cu copiii l-am cumpărat să vin și am văzut Honolulu, am zis, am cancelat biletul, că am zis că îi la mișto și aia, zic, păi da, n-aveți tu, n-am învățat eu la școală de Honolulu, numai bunica mea mă trimit ea. Da, știu că și eu când eram copil ne jucam și Honolulu era ceva parcă de neatins, noi era foarte departe. Da. Și înțeleg de ce ți s-a părut și ție. Și găsisem niște bilete ieftine și eu le-am cancelat, că am zis că unde mă trimit ăștia? Și atunci, da, hai că până la urmă am văzut că aici a ajuns și soțul meu și era ok. Deci ți-a fost frică să ajungi în Honolulu? Da, mi-a fost. Da, avem anul ăsta 10 ani de când suntem aici și ne place, că nu vrem să plecăm. Da, foarte frumos. Și spune-mi, ați ajuns în Honolulu, vă place, aici ați mai avut și alți copii? Da, încă 4, încă 4, avem 7, 6 fete și un băiat.
să vă trăiască. Da, să o avem români, englezi, hawaieni, mai Tot mult ce de trebuie. nații, da. Slavă Domnului, e suficient. Vreau să-mi spui cum e viața în Hawaii și cu atâția copii. Acum ai copii mulți Da, să trăiască. mulțumesc. Cum e viața? Și pentru ei Știi și pentru cum, voi? lumea care vede poze și se gândește, da, e raiul pe pământ, e adevărat, dar nu e ușor, nu tot timpul e ușor, dar îi bine, Asta îi e bine, nu viața. putem să ne plângem, am fost binecuvântați din plin. Ori fost și aici perioade și perioade, că când un pic nu ești atent cu ce trebuie, mai pierzi, mai câștigi, depinde cum ți norocul. Știu că ai avut o problemă de fapt, două probleme cu copiii, niște probleme de sănătate, unde Dumnezeu a lucrat pentru voi și s-a atins de voi și v-a demonstrat că e mare și bun. Poți să ne povestești un pic? Da, cu una din fetițe s-a întâmplat un accident într-o duminică, venisem de la biserică și, ca toată lumea, te pregătești să te schimbi în haine de casă, te pregătești pentru următoarea zi, pune masă, ia masă. A fost un accident, s-a ars cu apă fierbinte, a fost, nu pot să descriu ce durere poți să simți ca mamă când auzi niște strigăte de disperare de la un copil de 1 an jumate și nu știi cum să reacționezi, să calmezi situația. Normal, am fugit repede la spital, că arsura a fost de gradul 3, o parte mare din corp, dar a fost Dumnezeu cu noi. Numai El, că în momentul ăla eu am crezut că mi-am pierdut mințile. Am ajuns la spital și mă întrebau asistentele, ok, când e data de naștere a copilului? Și nu știam să răspund, parcă mi s-a blocat creierul. De la șoc ai fost. Da, copilul în tot timpul ăla urla, normal, i-au dat repede calmante să o poată curăța, dar tot așa am ajuns, am stat 3 zile în spital cu ea, 3 zile în care ceilalți copii erau acasă, plângeau și nu știau ce, erau foarte confuzi, toți sunt așa uniți, știi, și a fost mare durere în casă la noi, dar Dumnezeu ne-a purtat de grijă și ne-a învățat ce-o trebuie să învățăm. Și al doilea episod a fost cu băiatul, copil sănătos, niciodată nu a spus că să aibă dureri de cap sau alte dureri care să ne facă pe noi ca părinți să ne gândim că ok, trebuie să investigăm mai amănunțit. Într-o dimineață era vacanța de vară, chiar după 4th of July, după Ziua Americii, fusesem la parc cu toată biserica, el se jucase cu copii, tot ok. Următoarea dimineață eu eram trează deja pe la 6 și ceva, stăteam pe canapea cu micuța și am auzit niște zgomote ciudate, chiar mergea ceva la televizor și eu am zis că, Doamne, nici programele de copii nu mai sunt normale, că așa ciudate voci. Și ok, am stat să ascult mai atent, mă uitam să văd ce o să apară la televizor, știi? Și parcă așa ceva m-a împins să mă duc în camera băiatului, dar numai în camera lui. Nu m-am gândit că ar putea, nu-i recunoscusem vocea lui și am așa mers, am zis ok, hai să văd dacă e tot ok. Și când am ajuns, el era întins în pat, pe burtă și nu îl întrebam și nu mai îmi răspundea. Și eu am dat să-l ridic,
el era, făcuse pe el, era tot murdar și eu, ce faci, ce s-a întâmplat, nu, hai la baie. Și eram foarte confuză și am dat să-l ridic și atunci a căzut jos lângă mine și a început să facă mai multe zgomote și eu m-am panicat. M-am panicat, eram cu toți copiii acasă, însărcinată cu ultima fetiță Te cred. și nu știam pe cine să sun, cine mă poate Așa. ajuta. L-am sunat pe soțul meu, el s-a pornit să vină acasă, era la muncă, sunasem mai multe persoane, nimeni nu-mi răspundea la telefon, știi, toți, Wow. Da, așa da, s-a da. întâmplat, că toți au fost Erau- ocupați. Și una din prietenele mele, am sunat-o insistent și mi-a răspuns și a venit și atunci am și fugit cu el la urgență. Începuse să-și revină, l-am dus pe picioare, după ce l-am spălat, l-am schimbat. Am ajuns la spital și tot drumul, cam de unde stăm noi până la spital, în jur de 15 minute, urla așa într-o disperare că are dureri foarte mari de cap și să nu îl las, să-l ajut. Și îți dai seama, ca mamă te gândești, aș face orice ca să nu te văd în situația asta. Am ajuns la spital normal, doctori, asistente, că el în continuu zbiera, că îl doare capul. Am prins și o asistentă mai severă și mi-a spus că copilul ăsta e lovit la cap, că văd aici că tu ai și alți copii, nu poți tu să-mi spui că l-ai supravegheat tot timpul. Și eu am întrebat-o, cum poți să spui așa ceva, că eu, copiii mei, sunt tot timpul cu mine și dacă se lovesc sau orice, vin și îmi spun, copilul ăsta nu s-a lovit. Eu am făcut un scan la cap și îți dai seama, toată perioada am stat și tot mă gândeam, măi, dacă s-a lovit și nu a spus nimica, o căzut la parc, s-a întâmplat ceva. Era un stres că nu știam, știi, dar cumva înăuntru meu aveam așa o pace, că știu sigur că Dumnezeu nu m-a opus pacea aia în inima mea ca să nu o iau iarăși Și razna. ți-a dat și putere, pentru Da. ca mamă în momentele alea e foarte greu să nu o iei razna, să Da, zic și așa. vezi tu că în ziua de azi oamenii sunt foarte răi, din păcate, și nu știi peste cine dai. Și dacă ajungi la spital sau te gândești că oamenii cumva te înțeleg acolo mai ușor, dar din păcate nu e așa. O venit, Ce păcat. după ce a făcut testele, a venit rezultatul la scanul de la cap. Neurochirurgul a venit și a spus că copilul nu-i lovit la cap. Am aflat că are un chist pe partea dreaptă a creierului și normal îi sub supraveghere. S-au mai întâmplat episoade așa după aia, dar cum ți-am zis, îi supravegheat de un neurolog, mergem periodic la doctor și urmărim că în caz că chistul se mărește va trebui scos. Îi mulțumim lui Dumnezeu că încă nu a crescut, dar îi cu tratament și da, după multe investigații am aflat că are epilepsie, dar cu tratament e ok. Și dacă Dumnezeu e lângă voi, o să fie și Da, mai ok. și cu siguranță vine și vindecarea, cred asta și suntem 100% siguri. Deci Dumnezeu ți-a dat putere și biruință să treci peste toate și sunt sigură că o să fie lângă voi până o să fie totul foarte bine, nu bine. Da, ne-a dat biruință și am fost binecuvântați să avem lângă noi și comunitatea din care facem parte, biserica, familia păstorului, care cu siguranță toți s-au rugat pentru noi și știi, când ești așa departe, nu ai familia, nu ai... E foarte greu, E greu să fii singur așa departe și atunci, comunitatea din care facem parte a fost lângă noi și ne-a susținut în rugăciune și
continuă să se roage pentru noi și casa noastră și suntem foarte mulțumitori pentru fiecare din ei. Știu că contează mult să ai pe cineva aproape, mai ales când ești atât de departe de ai tăi, de familia ta, de țara ta. Da, foarte, foarte mult contează asta și, cum ți-am zis, suntem foarte mulțumitori pentru tot. Ajutorul Da. acordat. Dumnezeu e bun. Dumnezeu ne arată și ne vorbește prin toate mijloacele și prin tot ce face pentru noi. Și slavă Lui! Da, e adevărat și știi că atunci când trecem prin momente de astea, oarecum ne gândim că, ok, iară ne uită Dumnezeu, dar nu e deloc așa, că suntem trecuți pe acolo să Ne întărească și să vedem că noi, ca oameni, depindem de El în totalitate. Și asta am învățat și eu și soțul meu prin fiecare încercare care au fost multe și prin toate astea am învățat că depindem 100% numai de El. Și ați biruit numai cu ajutorul Lui. Așa e. Îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături de mine la ta poveste, că ți-ai deschis sufletul și ți-ai spus povestea aici. Dacă ai și tu o poveste și vrei să o povestești, aștept să fii invitatul meu aici la ta poveste. Pentru asta te rog să accesezi linkul din descriere și să completezi formularul. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi, că ne-ați ascultat și până data viitoare, numai bine!